Adrien. Un creion? Nu e la mine. Please. Roagă-mă frumos. Te rog, lasă-mă că trebuie să-l fac la engleză. Poftă mare! Peace, man, peace! Nu mai cenzura camera. Uite, uite-te! Visilitori. Elevii care fac de serviciu și totuși iubesc școala într-atât de mult încât să-și fac... Sugar! You make my soul! Frumoase, mere! Dați drumul la cântare! Frate! Nu știu versul! Nu știu, Stai că nu mai știu la temelizor! Aoleo! Uite o fată care vrea să ia instrumente! Ina. Ina, se vede aia, uite floricica. Se vede care... Nu te mai mișca! Ai fumat gata? Andrei, nu... Dar nu-l văd. Stai așa, stai, mă, nu tragi. Andrei, treci și tu mai încoace. Mai. Prin urmare, din punctul de vedere al concentrațiilor purtătorilor majoritari, de exemplu, este o diferență de concentrație de purtători majoritari